Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Erasmus+ e-Classes. ADV România are mari 3 servicii și nouă ne place să spunem că oferim servicii în principiu one-stop shop, pentru că o persoană și în special tinerii din grupuri defavorizate cu care lucrăm noi, dacă vin la noi pot avea un pachet integrat de servicii. Grupul tinerilor este partea de intrare pentru persoanele din grupuri vulnerabile și ei vin la serviciul noastre, centrele de zi. În cadrul grupului tinerilor funcționează 2 centre de zi și vin atât tineri din familii defavorizate, tineri cu dizabilități, tineri din centre de plasament, tineri care au anumite probleme de comportament. După care, după ce vedem ce nevoie au aceste persoane, acești tineri, avem posibilitatea de a-i duce pe alt serviciu, cel de util de întreprindere socială de inserție. Și aici, dacă își doresc și pot munci, chiar dacă au o capacitate de muncă mai redusă, ei beneficiază de cursuri de formare, de internship în întreprinderea socială și angajare și practic lucrează și încep să producă și au un loc de muncă. Iar dacă fac față pieții muncii, atunci în grupul tinerilor, prin agenția Job Direct, îi ducem direct pe piața muncii. Și pe piața muncii ajung, după ce beneficiază de un alt pachet de servicii, consiliere, orientare profesională, testare de abilități vocaționale, facem profilul acestor tineri, găsim locurile de muncă potrivite, mediem cu angajatorul aceste locuri de muncă, ne întâlnim cu tinerii, cu angajatorii, după care urmărim ca angajarea să se facă cu forme legale, să fie respectate toate drepturile pe care le au aceste persoane, inclusiv angajarea, contract de muncă, medicina muncii, securitatea muncă. Și după ce sunt angajați, să oferim un alt serviciu foarte necesar pe piața din România de job coaching, în care între 3 și 6 luni oferim suport acestor tineri să se integreze cât mai bine la locul de muncă, dar suport și pentru angajatori, pentru a ști cum să relaționeze cu aceste persoane, pentru că marea provocare nu este să-ți găsești un loc de muncă, ci să-ți menții acest loc de muncă. Și atunci, asistentul nostru social, consilierul de orientare profesională, intervine atunci când sunt probleme, dacă apar conflicte la locul de muncă, neînțelegeri legate de fișa de post sau responsabilitățile pe care le au. Dacă nu ajunge la serviciu, să duce acasă, să vadă ce s-a întâmplat, în așa fel încât să depășească orice moment de criză, de dificultate, să fie fericit și să aibă un trai de viață și un nivel de viață și o aderență cât mai bună și la tratament în cazul celor care, de exemplu, iau tratamente de la anumite probleme, mai ales în cazul persoanelor cu dizabilități. Pur și simplu a fost la mijloc o dorință care s-a transformat în ceva concret pe parcurs, ce mi-am dat interesul și am găsit interes din partea celor de aici. Asta pot să constat după toată această perioadă. Faptul că din moment ce faci ceva în acest sens, era foarte simplu ca după facultate, nu știu, să aleg să mă pensionez pe caz de boală și să mă mulțumesc cu prietenii care să-mi deschidă ușa, dacă mi-ar fi deschis-o și nu știu, să fiu dependent de anumite lucruri, de părinți, și atunci alegi. Sau, altfel spus, nu prea ai ce alege. Cumva, în situația mea, în contextul meu, eu n-am avut de ales, ci pur și simplu lucrurile au venit de la sine și am încercat să devin cât de cât independent. Și cred că într-o oarecare măsură am reușit. În momentul de față pot să mă consider o persoană independentă. Dar n-a fost ușor. Cu siguranță a fost frumos. Numele meu este Munteanu Petronela și sunt elev în clasa 11 și aș vrea să vă adresez câteva întrebări pentru un material pe care noi elevii dorim să-l realizăm în cadrul unui proiect european, Erasmus e-Classes. Și o să vă adresez câteva întrebări mici și aș dori și un răspuns cât mai clar și obiectiv. Cu ce se ocupă compania pe care o reprezentați? Noi suntem o fundație, de fapt, o fundație care oferă servicii sociale și de integrare profesională cu activitate de peste 16 ani în domeniu.
În cadrul fundației funcționează o agenție de plasare și asistență la locul de muncă, agenție care are rolul, pe de o parte, de a pregăti tinerii în diferite calificări profesionale și în special ne adresăm acelor tineri care nu au acele abilități necesare pentru a ocupa un loc de muncă și, pe de altă parte, îi sprijinim în procesul de angajare pe piața liberă a muncii, asistând totodată acel tânăr în relația cu potențialul angajator. Câți angajați are compania? Fundația Alături de Voi România are în prezent un număr de 50 de angajați, aceasta funcționând și ca o întreprindere socială de inserție. Acest lucru însemnând că în cadrul companiei noastre, a întreprinderii sociale, lucrează și tineri din diferite grupuri vulnerabile, cum ar fi tineri cu diferite tipuri de dizabilități, dar și tineri care, să spunem, urmează un proces de adaptare, de învățare, ca ulterior să poată să-și găsească un loc pe piața liberă a muncii. Dar de ce ar alege tinerii să lucreze la această companie? Aleg pentru că pe piața muncii nu au alternativa sau angajatorii, să spunem, sunt un pic reticenți față de tinerii care au anumite probleme de integrare socială și profesională. Și aici, cum vă spuneam, ne adresăm acelor tineri care provin din medii sociale vulnerabile, tineri care poate nu au abilitățile și competențele necesare de a face față unui interviu, de a face față unui loc de muncă. Și atunci, întreprinderea socială de inserție are rolul de a pregăti tânărul înainte de a ocupa un astfel de loc de muncă pe piața liberă. Pentru că tot ați amintit de competențe. Ce competențe ar trebui să aibă angajatorii? Angajații. Păi ar trebui, în primul rând, să aibă acele abilități minime de comunicare, abilități care să le permite să-și însușească într-o perioadă de timp acele sarcini și responsabilități pe care le solicită compania în care ei doresc să lucreze. În cadrul întreprinderii noastre sociale de inserție avem un număr, să spunem, de 4 domenii de activitate în care putem realiza această angajare și vorbim despre legătorie, despre servicii de arhivare fizică și electronică, respectiv un atelier de confecții și un atelier de tipografie. Foarte mulți tineri pe care i-am angajat provin din centre de plasament, sunt acei tineri care au părăsit centrele de plasament și care nu au avut posibilitatea să-și termine studiile și atunci întreprinderea socială le oferă această oportunitate de a avea un loc de muncă și ulterior, după ce dobândesc acele abilități în funcție de angajatorii cu care noi colaborăm pe piața liberă, încercăm să-i plasăm acolo unde li se solicită. Și în ultima perioadă avem foarte multe colaborări cu diferite companii din județul nostru și din alte județe vecinate ale Iașului, prin care ni se solicită această forță de muncă care provin din întreprinderile sociale de inserție. Această, să spunem, facilitarea procesului de integrare se realizează de către specialiști în domeniu, în special de către psihologi, care au rolul de a acorda și asistența, consilierea profesională necesară atât în relația cu angajatul cât și cu potențialul angajator. Iar în prezent avem un număr de 25 de tineri care provin din centre de plasament, care se confruntă cu anumite situații sociale problematice, care prin intermediul acestei agenții și-au găsit un loc de muncă pe piața liberă. Și considerăm noi că acesta este un câștig pentru ei, în primul rând, și pentru angajatori, în sensul în care încercăm să-i sensibilizăm pe angajatori că și un tânăr care, să spunem, are un potențial mai scăzut sau nu are acele abilități, să spunem, suficiente, poate reprezenta și poate fi un angajat de succes. Bineînțeles, dacă îi se acordă o șansă. Am înțeles, foarte frumos. Aș dori să trec și la ultima întrebare. Ce recomandare ați avea pentru elevii noștri? Pentru elevii liceului, având în vedere că noi avem o colaborare de peste 10 ani, este să își urmeze, să spunem, acele obiective, să încerce să aibă cunoștințe din mai multe domenii de activitate, dar în primul rând să-și stabilească niște obiective legate de planurile de viitor și să facă tot ce este posibil, atât din punct de vedere educațional, cât și prin faptul că pot să-și urmeze niște stagii de practică în diferite companii
și, în primul rând, să fie deschiși spre comunicare și să fie serioși și responsabili în tot ceea ce fac. Pentru că acele cunoștințe și experiența profesională, bineînțeles, vin pe parcursul formărilor ca viitor angajați. Vă mulțumesc tare mult pentru răspunsurile acordate. Cu plăcere. Mult drag. Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Erasmus+, e-Classes.